ne pregătim de semifinala a doua. Școala veche Ciocoloco. Școala veche în echipamentul albastru. Da, școala veche în concurență cu campionul european Ștefan Vasile, acum la minge, cu Stăncuț Bogdan, fost component al BC Timișoara anul trecut, Băcărescu Mihai și el fost jucător divizia A și divizia B. Iată Dani Popescu și Bogdan Sandu, la fel jucător de divizia A și divizia B, o echipă foarte, foarte puternică și foarte experimentată. 1-0 pentru Ciocoloco. Ciocoloco cu Sergiu Souca din Brașov, Similache Auraș din București, Popescu Dani, jucător al CSM Oradea anul trecut, și Bordei Cătălin, un foarte, foarte bun jucător de streetball, cu multe turnee internaționale de streetball jucate. 2-0 pentru Ciocoloco. Să spunem că cele două echipe erau favorite pe hârtie înainte de debutul acestui turneu. 2-1. Se joacă extrem de intens. Auraș Similache Supanou. Pasă la Dani Popescu. Aruncare de 3 puncte la tată. Iată faultul lui Bogdan Sandu. După cum vedeți, lupta Supanou este foarte, foarte intensă și foarte dură. Apar și incidente, dar fair-play-ul domnește în general. Atac pentru Ciocoloco, care conduc Sergiu, 2-1. Încearcă 1-1 pe forță cu Bogdan Stăncuț. L-a apărat bine Bogdan. Și mingea revine celor de la școala veche. Interesante numele alese de echipele participante la Battle for Tomis. Trebuie spus că și Ciocoloco și Școala Veche și Animal Park și Pensionare Asigurați sunt echipe foarte vechi în streetball, adică ce activează de 5-6 ani în campionatele de streetball, deci au ceva tradiție. Este și un clasament internațional în care echipele adună puncte, de altfel și jucătorii adună puncte în acest clasament internațional. Dacă nu mă înșel, acum 2 ani Santana a fost lider în acest clasament, a fost numărul 1 mondial. Între timp egal la 2. Da, Bogdan Stăncuț a marcat și a egalat scorul la 2. Șut de 3 puncte 4-2 Școala Veche. O fentă foarte frumoasă cu păcat de lateral lui Dani Popescu, foarte frumos. Și este 4-3. Sergiu Souca aduce scorul 4-3. O semifinală extrem de disputată. Iată un mismatch aici. Foarte bune. Vasile 1-1 cu Auraș. Călcat afară. Da, o apărare foarte bună a lui Auraș, Similache, deși era în dezavantaj pe viteză. Nu, a fost fault. A fost fault. Când depășise, a fost fault. Da, atunci provocat Auraș să facă fault. A fost o obstrucție pe rată de mare șirin. Foarte frumoasă acțiune, din păcate ratată. 7 minute jumate, 4-3 pentru Școala Veche. Ciocoloco cu șansa de a egala. Foarte bună pasa lui Auraș. Incredibil. Din păcate Sergiu ratează, dar ratează și a doua oară. S-ar putea să-i coste pe cei de la Ciocoloco aceste două ratări. Ezită un pic Vasile Ștefan, dar marchează în cele din urmă. A ezitat. Pierdut de cei de la Ciocoloco. Fault 5-3 scorul. Dani Popescu, un jucător de 1-1 foarte rapid și un șut foarte bun de la 3 puncte, tocmai de aceea este foarte greu de apărat. Schimbare, iese Dani Popescu, intră... A mai ieșit Sergiu. A ieșit Sergiu, da. A optat iarăși pentru 2 jucători mici. Ce eroare și aici. Iată, 1-1. Vasile Ștefan. Din nou mingea băgată Supanou la Auraș, care reușește să înscrie o opțiune foarte frumoasă de pivot. Joc foarte bun de picioare la Auraș, da. 6-4. Bogdan Stăncuț.
prea avea cum să marcheze în acea poziție componentul celor de la școala veche. Poate să plece Rolul pe meu. 6 la 4. Nesincronizarea celor Ciocoloco în atac. Să spunem că Dani Popescu vine după o operație, după o accidentare și de aceea nu e tocmai într-o formă deosebită. Mingea pentru Ciocoloco. 6-4. Se simte tensiunea unei semifinale. Foarte frumoasă acțiunea lui Cătălin. Auraș, 6-5. rare și finalizare. Avem o semifinală superbă în premieră la Digi24 Și Constanța. întoarcerea lui Vasile Ștefan. Tot el ia mingea, Bogdan Stăcuț și el de 3 puncte ratare. Recuperează și marchează pentru 7-5. Din nou mingea jos la Auraș, înscrie. 7-6. se pare că Bogdan Sandu nu poate să-l oprească pe Auraș sub nicio formă. Iată, apărare Intercepție bună. extraordinar. Dani Popescu, șut de 3 puncte, ratat. Ratat, tot el ia mingea, o ține în teren, mai încearcă o aruncare de 3 puncte, Ratează și pe aceasta. Din nou Egal de- 7. dar Auraș Iată, cea mai frumoasă înfruntare de până acum de la Battle for Tomis. Cu siguranță se întâlnesc două dintre cele mai bune echipe din țară și atunci meciul nu avea cum să fie altfel. Coșul nu este valabil. Faul jos. 7-7. la jos. Sau schimbare. Schimbarea a revenit Sergiu pe teren. Și la Ciocoloc, la școala veche a intrat Mihai Văcărescu, care nu se înțelege aici cu Bogdan Stăcuț. Iată că Ciocoloc optează să joace cu doi oameni mari, cu Sergiu și cu Foarte Auraș. frumoasă Faul Coș coș combinația și dintre, faul. Auraș. dintre 7-8. Auraș și Sergiu. Conduce Ciocoloco. Șansă mare pentru verzi. Șapte 9. Un meci foarte, foarte bun făcut de Auraș până în momentul ăsta. Din nou Bogdan Stancu de la 3 puncte, ratare. Ciocoloco 2 puncte avans și atacul. Iată lupte grele sub panou. Foarte bună acțiunea. Foarte bună acțiunea 3 lui puncte Bordei avans, Cătălin. Și operațiunea lui 7-10. Cătălin. Șut de 3 puncte Și de 3 foarte puncte, rapid, Vasile înscris. înscrie. De 9 la 10 în acest moment. Iată, O pasă greșită a lui era un mismatch acolo, cred, cu Văcărescu. Vasile Ștefan a încercat să finalizeze cu 2 adversari, a ratat. Putea egala școala veche. Iată, Tom, foarte frumos. 9-11. Și fault. Check ball, mingea la Bogdan Stâncuț. Se spune că Bogdan Stâncuț a evoluat și pentru A evoluat și pentru Becefarul în jumătate de sezon. Da. Ratare la 3 Ratează puncte. acum, însă este Faultul faultul recunoscut de imediat. Ciocoloco. Mingea la Ștefan Vasile, apărat de Dani Popescu. Nu i-a dat ce bolul de Mai sunt astfel de tertipuri. Dai mingea prost, încerci o intercepție rapidă. Foarte Da, o frumoasă acțiune acțiune. foarte frumoasă. Un campion reverse european. layup, exact, un reverse layup pe lângă 10-11. Iată, Oraș are și panou. Blocat acolo. Blocat extraordinar foarte de bine. Vasile. Foarte bună apărare de Vasile Ștefan. Time-out cerut de școala veche. 10-11 pentru Ciocoloco. Un avans mic, plăpând. Se joacă încă semifinală. Nu se putea altfel, sunt două echipe extrem de puternice. Iată, Oraș trebuie să se odihnească un pic, s-a luptat foarte mult. A făcut un meci foarte bun până acum.
Trebuie spus că omul de sub panou este foarte important în aceste meciuri de streetball pentru că aduce foarte multe recuperări echipei și asta înseamnă mai multe atacuri și mai multe posibilități de înscriere pentru echipa ta. Până să înceapă din nou această finală, să spunem că la fete, la Under 18 Wildcats s-au impus, iar la Under 14 Răsfățatele. A mai fost o finală la masculin, la Under 18, între Constangeles și Fantastic Four. Câștigat de mai Constangeles. Exact. Egal 11. Foarte frumoasă acțiunea celor de la școala veche. Un cut al lui Stăncuț pe coș, pas decisiv al lui Vasile Ștefan. Aici Tom a încercat de sub panou o pasă dificilă. Finala de la sub 18 ani masculin a demonstrat că orașul nostru are viitor și în streetball. Da, streetball este foarte iubit între copii și a fost un meci foarte frumos. Câștigat până la urmă de cei de la Constangeles Squad. 12-6 a fost scorul, aici este egal, 11. Și de 3 puncte ratate, Foarte bine, Sergiu. foarte bine plimbată mingea de Dani Popescu și Cătălin Un Bordei. faul foarte bun al lui Stăncuț, care îl trimite la linia de pedapsă pe Sergiu. O să se vadă că echipele folosesc acest faul pentru că preferă o aruncare liberă de un coș ușor de sub panou. Șansă pentru Ciocoloco de a reveni în avantaj. Iată, revine pe teren Auraș Similache, în locul lui Cătălin Bordei. Foarte frumoasă aruncarea, 11 la 12, Ciocoloco. Recuperează. Ce ratare! Da, Sergiu deja are două mingi ratate de panou ușoare. Foarte bună acțiune a lui Dani Popescu, pasă către Auraș Similache, ratare. Acum nu mai ratează, 11-13. O pasă frumoasă încercată de Popescu. 2 minute jumate în această semifinală, 11-13, 2 puncte avans pentru Ciocoloco. Schimbare la școala veche, și Bogdan Stăncuț, a intrat Ștefan Vasile. Frumoasă acțiunea, Fault. faultat clar acolo. Nu i-a lăsat nicio șansă, nicio altă șansă lui Sergiu în afară de fault. Aici se vede experiența lui Ștefan Vasile, care în momente cheie ia mingea și scoate faul sau finalizează. Când echipa are nevoie de el. Să vedem și de la linia de libere. Ratează de data aceasta. Mingea este pentru Școala veche. școala veche. Încă o acțiune superbă. Pasă la Bogdan Stăncuț, ratare de 3 puncte, recuperează Dani Popescu. Un mismatch aici. Cer de pic. Dani Popescu cheamă la pic, da. Nu lucrez la Auraș. Blocat iarăși Gata foarte acolo, bine. însă tot Tot el el recuperează. câștigă. Aici Auraș are meritul de a nu fi 11-14. renunțat în fază. Iată, Sandu este liber la 3 puncte. Vasile preferă o acțiune. Personală și ratează, este 11-14. Sunt 3 puncte avans pentru Ciocoloco. Ar trebui să joace. Faultează acum. Are ceva de obiectat la arbitrii Auraș. Da, dar trebuie să joace faza. Da, de acum mai devreme avea meritul că a luptat și după ce a luat capac, a recuperat mingea și a înscris. De data aceasta a renunțat prea ușor la fază și cei de la școala veche beneficiază de o liberă. Da, mai ales că De două trei libere. puncte. De două libere. Da, de 2 libere, corect. Te știu. Exact, două libere înseamnă Două că libere au au șapte intrat. puncte. Da, da, da. Am intrat în Sunt două penalizare. libere. Și scor este 11-14. Se pot apropia cei de la școala veche. Iată, 12-14. Să nu regrete Auraș Similache această decizie de a nu urmări mingea. Scrie și a Un doua. singur două. punct. 13-14. Acum, în acest moment, Ciocoloco trebuie Foarte să bună apere pasă fără a lui fault. Dani Popescu. Auraș Similache înscrie foarte frumos. Super meci făcut. 13-15. Super meci făcut de Auraș până acum.
Bogdan stă în cuț, Blocat primește de un Sergiu. capac de la Sergiu. După cum spunea la streetball, meciul este mult mai fizic și atunci, deși în basket normal, S-a solicitat timeout. par Un fault minut aici, nu știu. jumate, 2 puncte avans pentru Ciocoloco. Vedem ce își propun cele două echipe pentru finalul jocului. Să vedem care dintre cele două va reuși să pună și în practică. ce Fac vorbesc la strategiile. A contat foarte mult și experiența în acest final extrem de încins. Iată, echipele vor veni în teren să vedem ce și-au propus. Cei de la Ciocoloco intră cu doi jucători mici, și Dani Popescu și Bogdan Stăncuț a ieșit, a intrat Pocărescu în locul lui. 2 puncte Joacă avans pick and și roll. posesie pentru Ciocoloco. A călcat în afara terenului Dani, Popescu. un atac irosit foarte ușor. Pick and roll, Vasile Ștefan. Mingea la Mihai Băcărescu, 1-1 cu Dani Popescu, foarte bună apărare. Foarte bună apărare. Super apărare. 5 secunde din atac. Iată, coș de 2 puncte Egal marcat. 15 pierdut Bogdan Stăncuț, acolo extraordinar de coșul. E extraordinar de important acest coș. adversar. Iată Foarte Cătălin bună Băduie acțiune, uite, ratează. ratată din păcate. O, ce avem acolo? Un duel mai fizic, Mai fizic. sancționat imediat de arbitru. Vor fi 2 libere. Da, probabil la recuperare s-a întâmplat ceva acolo, Egal Sau- 15 sau este lovit cei scorul. doi. Iată, au după și cum cere vedeți, scuze. și-au dat palmă Și-au dat sau, palmă. s-au împăcat. Deși a fost un duel mai dur. Și vor beneficia de 2 aruncări libere și posesie. Iată că soarta finalei se poate, semifinale se poate întoarce. După ce cei de la Ciocoloco au condus aproape tot meciul. Exact. Vom vedea însă dacă vor ști cum să gestioneze acest final. Nu se urmărește pentru că a fost greșeală antisportivă. 2 libere extrem de importante în istoria acestei semifinale. Prima ratată. Școala veche va avea și posesie, indiferent dacă a doua va fi marcată sau nu. Iată, Este marchează. 16-15 și posesie. Cheamă la Vasile pic. Ștefan. Foarte bună bună pasă. pasă. Recuperează Ciocoloco, în care de 3 ratată. Nici celor de la Ciocoloco nu au intrat aruncările de la distanță în acest meci, cred că n-au reușit niciun coș de 3 puncte, dacă nu mă înșel. Niciun coș nu a avut, da. Au fost ținuți în joc de apărarea bună și reușitele de Supanov ale lui Auraș. Foarte bună această pătrundere. Ce pătrundere, 17-15. Intră în criză de timp, Ciocoloco 5 secunde în acest atac. Trebuie să arunce. Foarte bună pasa, din păcate Dani ratează. A încercat să țină mingea, însă un cadou făcut celor de la școala veche care conduc cu 17-15 au și acest atac. O bună Foarte pasă. frumoasă pasă. Oh, și ce Bun, capac! Ce capac îl dă Sergiu. Însă Ștefan Vasile cam pune capăt finalei 19-15, 4 secunde sau 3 secunde. Imposibil. Scris norocos cu panoul în ultima secundă a atacului, dar o reușită foarte frumoasă. 2 Foul. secunde, Iată, foul și jos. 8. Foul jos făcut. A, nu, dar Nu sunt în cele 7 greșeli și au permis da, acest foul. băi, a fost o strategie foarte bună ca să câștige timp. Și se termină și această semifinală 19-15 școala veche. Astfel vom avea finala Animal Pack școala veche